Premiera. Vineri, 23 mai 2008, ora 18. Un eveniment deosebit la Teatrul Municipal de Chișinău, Satiricus, Ion Luca Caragiale. Radioul, televiziunea, ziarele, toți au venit, toți au vrut să știe ce fel de spectacol este aceasta. Tot municipiul vorbește săptămâni întregi despre el. Chiar și titlul în sine este interesant, Dictatorul. La cine oare se referă? Se referă la trecutul, prezentul sau viitorul? O mulțime de interviuri era făcut înainte de spectacol. Din cauza lor s-a reținut începutul premierii. Spectatorii aveau timp să se discute despre noutăți și despre Dictatorul, să se întâlnească cu prietenii vechi și să încheie prietenii noi, să se fotografiască unii pe alții și, în sfârșit, intrau în sală. Multă lume a venit la premieră. Prominență veche, prominență nouă, artiști mici, artiști mari, toți erau curioși. Fiecare vroia să vadă și să fie văzut. Filmează, te rog frumos. Eu sunt cineast, filmează-mă. Toate locurile erau ocupate. Scaune și banchete trebuiau să fie aduși în sală pentru a satisface dorința tuturor de a privi spectacolul. Fostul președintele țării stătea plin de așteptare și tot era foarte curios la ce va veni. În contextul mișcării teatrale din Basarabia, 3 ani în urmă anunțaserăm că 7 dramaturgi vor fi montați la Teatrul Satiricus și astăzi, iată-ne, cu al 7-lea din acest proiect, este vorba de Andrei Strândeanu, Dictatorul. Primar de Chișinău, tânăr, dinamic și interesant în arte, se bucura deja de ceea ce se va întâmpla pe scenă. Nu aici, nici la toamnă, eu mai accentuez, azi jucăm Dictatorul, mâine Năpasta lui Ion Luca Caragiale și poimâine iarăși Dictatorul lui Andrei Strândeanu. Vizionare plăcută! Eu aș fi Andrei Strândeanu, să-mi iau soție de 2 ori mai tânără ca mine. Mai ales că mai am un... Dictatorul, o piesă scrisă de Andrei Strândeanu, montată extraordinar de bine de Sandu Grecu, pune la discuție problema dictatorului, începând cu epoca peticantroapelor până la un președinte modern. Rolurile dictatorilor erau distribuite de domnul Grecu foarte bine, respectând caracterele fiecăruia din ei aparte. Publicul mulțumea fiecare nuanță din spectacol cu multe aplauze și râse, iar ele erau de ajuns. Deci ești evreu, hai bine! Hai bine! Imaginați-vă! O țară dragă de gâști! O țară! Cine îndrăgnița? În momentul în care Stalin a apărut pe scenă, primarul tânăr de Chișinău l-a fotografiat și se bucura de poză reușită. El fotografia întotdeauna fără bliț, pentru că nu vroia să deranjeze actorii. Nici chibrituri n-ai. Miliardar fără chibrituri. Știți cum da eu găina? Să vă spun
Jur pe viitoarea Constituție, care vă asigur se va deosebi de Constituțiile precedente ca electorul. Ultima ne-a mânat. Vreau să vă spun că dumneavoastră așteptați cuvinte înțelepte de la autor, acum de obicei așa se este. Eu vreau să vă spun un lucru. Vreau să mulțumesc din toată inima. Doamne de la și vreau să-i mulțumesc la noi, la Cortina Albă, unde suntem, niciodată nu În discuții care făcea primarul se observa interesul lui pentru artă și legătura lui interioară cu Teatrul Municipal de Chișinău. Din toate punctele de vedere, aceasta a fost o premieră reușită. Toți erau mulțumiți. Felicitările noastre!